Salutare, bună dimineața! Bine v-am găsit la Caravan Salon Düsseldorf 2025. Salut, Marian! Bine te-am găsit și pe tine! Astăzi aș dori să prezint pentru prietenii noștri, clienții noștri, un model mai nou, care nu l-am avut până acum în prezentare. Este vorba despre Mega Classic 600 cu pat electric în mișcare. Vă invit înăuntru să-l vedem puțin în detalii. În mare majoritate voi cunoașteți aranjamentul campervanurilor Megamobil. Ceea ce este interesant, acest model este fără gaz. Avem o plită electrică de la Dometic. Avem chiuveta de la Dometic, pe care o cunoașteți din alte prezentări. Acest model este un pic mai mare, având în vedere că avem plita electrică de la Dometic, am putut integra o chiuvetă mai mare. Sertarele de la bucătărie, toate bine gândite, cu modelul soft close de închidere. Spații mari de depozitare, tot pentru bucătărie. În acest model avem frigiderul de la Tedford, care este de 90 de litri, cu un congelator de 7 litri. Avem spațiu de depozitare în acest caz, pentru mașina de cafea, pentru mașina de făcut ceai și alte necesități ale bucătăriei. Baia este baia cea mare, pe 1,10 m, cu ușa din acril, care desparte zona dușului de zona WC-ului. Avem un sistem de duș mai modern, cu un design foarte frumos. Avem chiuveta culisantă, pe care toți o cunoașteți. În acest model am integrat o toaletă de la brandul Clezana. Avem noua toaletă de la Clezana, care este o toaletă ecologică, nu mai utilizăm apa și nu mai utilizăm soluții. Mariane, hai te rog, pune-te jos la noi în living-ul ăsta enorm. Acest model este un model de 6 metri, H2, nu este înalt, dar este foarte spațios. Avem masa, care are o extensie foarte bine gândită. Deci, pentru 4 persoane, modelul acesta este super ok. Am vorbit încă de partea șasiului. În mare majoritate, toate șasiile noastre vor fi pe Fiat, motorizare Fiat. În acest model avem o motorizare de 180 de cai, cutie automată, navigație mare. Partea mașinii este foarte bine dotată cu toate sistemele importante pentru securitate, navigație, etc. În mare majoritate, cam asta este prezentarea interiorului. O să te rog să vii cu mine să-ți prezentăm și garajul, pentru că am menționat, chiar dacă avem un model de 6 metri, putem avea un garaj foarte mare, cu un volum foarte mare, având în vedere că avem patul electric în mișcare. În zona garajului avem zona electrică, rezervoarele de apă. Prima dată am să vă arăt cum funcționează acest sistem, dar îl cunoașteți din prezentările anterioare. În partea de apă avem rezervoarele de apă. Avem două posibilități de a curăța rezervorul de apă în caz când parcăm mașina pe mai mult timp. Rezervoarele de apă, toate la noi sunt standard de 80 de litri. Nu avem gaz în mașină, ați văzut că totul este electric. Voilà, partea electrică.
La momentul de față avem numai o baterie de 150 de amperi pe litium de la brandul Active, ceea ce este de menționat. Megamobil, în mare majoritate, a început să se adopteze produselor Active, în special pe baza bateriilor. Acest model poate fi dotat cu 2 baterii de 150 de litium și va fi foarte independentă pentru minimum 3-4 zile off-road. Deci, cum am menționat, patul în mișcare, electric, putem crește volumul acestui model. Încă de menționat este foarte important, izolația. Toate campervanurile noastre sunt izolate termic-fonic, utilizăm 25 de mm Armaflex și utilizăm tapiserii speciale, mai ales Alcantara, care este o imitație a pielii. Și îl invit pe Marian să se ducă spre peretele nostru, unde avem toate materialele textile și toate materialele pentru mobilă. Avem diferite culori pentru mobila de bucătărie, pentru living, avem blaturile de lucru și avem tot ceea ce înseamnă pardoseala, având în vedere că pardoseala noastră este extrem de groasă și avem și sistemul de încălzire încorporat prin canale de aer unde suflăm aerul cald de la truma. Mariane, mulțumim din suflet pentru că ești totdeauna alături de noi, prezinți și echipa noastră. Mulțumim tuturor că ne urmăriți pe canalul de YouTube, pe canalele noastre de social media. Vă dorim o zi bună și să ne vedem cu bine. La revedere!